maică neagră. Dumitru Mariana Angela. Știe cineva ea? Fotiades Iuri, precis că e de la ei. Nu? Fiecare s-a tras acolo. Mă surprinde că nu a venit Ghiță Tamara, care, într-un fel sau altul, a rămas în amintirea multora, mai ales că e craioveancă și destul de volubilă. Și? Băiatul a plecat din țară. Băiatul ei? Da. Lucra la Millennium Bank și pe gări, pe care, pe colț acolo, și de aia nu a pe gări. Bine, a plecat băiatul, dar ea e încă în Craiova. Era pe la universitar. Mai așteptăm și data viitoare, încercăm să asaltăm cu telefoanele mai mulți. Acum, cei drept, ne-am bazat pe Laurențiu, pe organizator, și dacă el ne-a spus că a vorbit cu cineva, noi n-am mai sunat. În fine. Deci... Altfel, convocării. Cum? Dacă ne vom mai întâlni. Mare deci, eu... Așa sunt învățat să vorbesc. Ce să vă zic? În primul rând, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru bucuria pe care mi-ați făcut-o să fim astăzi aici, pentru plăcerea pe care v-ați făcut-o să vă întâlniți. Sper ca momentele astea să fie cât mai dese și să ne aducă tuturor aminte de vremurile frumoase. Pentru mine, de câte ori în Carol, mi-aduc aminte de Bălcescu. Iar acum, mai mult ca oricând, e un amestec de amintiri frumoase pentru vremurile care au fost și de regrete tot pentru vremurile care au fost. În sensul că, din păcate, nu mai suntem elevi. Profesional, voi fi foarte scurt. În momentul de față sunt profesor de fizică la Colegiul Național Pedagogic Ștefan Gălovan din Craiova. Pe traseu am mai avut și perioade în care, nefiind bun de profesor, m-au făcut director, nefiind bun de director, m-au făcut inspector. Acum sunt din nou profesor. Important, consider eu, la vârsta noastră, rămâne pentru tine ca individ sănătatea, pentru tine ca individ familia și, în mod deosebit, copilul. Din acest punct de vedere, sper ca și de aici înainte să fiu cel puțin la fel de sănătos cât sunt acum. Familia, ce să vă spun, am o familie de care eu personal sunt foarte mândru. Sper și sunt sigur că e și reciproc. Soția mea este profesor de matematică la Colegiul Tehnic de Industrie Alimentară, liceu de care mă leagă și pe mine foarte multe amintiri plăcute. Am fost și o perioadă acolo, am fost director, am cunoscut acolo un om deosebit, un om care pe mine m-a marcat și de care voi aminti tot timpul cu mare plăcere. Un om care în momentul de față este nume de liceu, e vorba de domnul profesor Aurelian Ionete, Dumnezeu să-l odihnească. Iar cel mai important lucru este copilul meu. Am un băiat pe care îl cheamă Alexandru Gabriel. Anul acesta a terminat clasa 12 la Carol. Sunt extrem de mândru de el. Sper să reușească în viață. A ales să plece în Londra, la ICL.
să vină cu... Să auzim starea vremii. Eu sunt părăcuiat. Mie nu prea dată să stăm așa în picioare în fața celorlalți, dar pentru că toți au făcut așa înainte, fac și eu tot așa. Deci dacă vreți să știți starea vremii, mă căutați pe mine. Și a vremurilor? Starea de ieri sau de mâine? Starea dinaintea de ieri, dar altă sau de mâine? Îți pot spune și pe arată și pe de mâine. Îți poți să-i spui orice. De asta am făcut calculul probabilității. Deci, așa cum s-a înțeles, lucrez la serviciul prognoza vremii Craiova. Este la marginea orașului către Bălți. Vreți să mai știți detalii? Așa eu nu pot să dau detalii prea multe, nici nu am, doar că am un singur băiat, e în clasa 11. La Elena Cuza. Am părăsit colegiul Carol. Da. La o clasă, singura clasă de germană din oraș. Și tu ai părăsit un an de zile în școala generală? Unde ai fost? Am revenit tot la Cuza. A fost să vadă de adevărat. Și cam atât. Cristina Leinescu. Profă de fizică, da? Da. Profă de fizică și știm noi cum se comporta cu profesoara ei de fizică. Vă pot spune eu că a făcut și dreptul ulterior și este avocat. Da. Profesoara de fizică a fost până prin 90 ceva. După aia, practic, avocatura. Are cuvântul doamna inginer. Da. De la eu fiind chiar așa că sunt una dintre cele care încă mai practică meseria asta din toți cei din promoția noastră. Ce să vă spun, mă bucur din nou foarte mult că ne revedem. Promit că o să facem cont de Facebook, că poate așa poate se mai... Ce să faci? Cont de Facebook, da? Cont de Facebook. Poate așa se mai scurtează legăturile și putem lua legătura mai ușor, poate avem mai multe lucruri de împărtășit. Ce pot să vă spun decât că, într-adevăr, sunt ingineră la laboratorul de înaltă tensiune al IGMET Craiova. Acesta are un nume foarte pompos, se numește încă Institutul Național de Cercetare, Dezvoltare și Încercări. Și tot încercați. Noi încercăm, în păcate, cercetările noastre se limitează în momentul de față, din ce în ce mai puțin la producătorii interni, producători de echipamente electrotehnice. Vorbim aici tot ce se mai găsește în industria de care și tu, drama de care și tu ești legat. Mai mult sunt cei din afară, dar asta nu contează foarte mult. Până la urmă, aproape este uimitor, așa cum și nu s-a mai da? Așa cum liceul ăsta de 10 de ani se întâmplă foarte mult din nefericire. Probabil că se pare că nici era internetului, nici, eu știu, nu a contribuit la ceva îmbunătățire. Așa și locul meu de muncă, care datează din 73, un domeniu, mă rog, din alte timpuri, nu s-a schimbat foarte mult. Încă rezistă acolo. Nu se știe cât. Oare, probabil că liceul ăsta are mai multe șanse de a reuși decât locul de muncă unde v-am zis, asta nu contează foarte mult. Important e că încă suntem aici, ne putem vedea. Mă pot, să zicem, încep noutăți, așa, într-adevăr, și eu am o fiică. A absolvit tot liceul Bălcescu, cum îmi place să spun. Ea a făcut numai 4 ani de liceu de a făcut asta. Primii sau ultimii? Ultimii 4 ani, da, ultimii 4 ani. Oricum, anii de liceu pot fi și primii și ultimii. Da, cam așa este problema. Nu a fost alegerea noastră, vă spun sincer că noi am făcut ca ea să se ducă la București, dar ea a dorit să vină aici. Deci, doamne, că noi, absolvenți de carul, i-a recomandat București. Dacă vrea. Nu, eu mă duc aici, da.
știe ce urmează, știe catalogul pe din afară. Deci, Mă bucur foarte mult să vă văd. Arătați bine. Eu am terminat tot facultatea de arhitectură. Asta era pentru atunci. Am lucrat la Pregăști. Apoi am revenit în Craiova, unde sunt de la Vama Asigurări. unde da? La Vama Asigurări. Lângă universitate. Deci cu agenție și puteți să treceți ori când doriți să mă vedeți. La Vama, lângă universitate. Chiar o să trecem că toți avem nevoie să ne asigure cineva. Asistentă, mai judecător în curte. Nu pleacă din casă până n-a făcut o politică. O asigurare de viață. Și acolo. De casă, măcar de comercial. Multiple posibilități. Eu vă aștept să vă hotărâți, nu vreau să vă iau pe asta. Unde la Giu sau jos la La universitate. unde la Daciu? Între PCR și PRT. Sau lângă Dolce Vita, dacă Localizează după restaurant. Mă, ciudănuț. O să vină de seară. N-am putut să vină. Tot e bine. E loc interviu de seară. Da, și o să vorbesc și pe de seară. Dar nu vrea să ești cu relele. În comunicații? Comunicații, da. Era cu cursare electronice. Mitran Cristian. Nevăzut, necunoscut. Dacă te ridicat în picioare, rămâi. Da. Nu mă bucur că ne-am întâlnit, că am putut să vin. Sunt bucuros să văd că sunteți freși. Încă. Am terminat electromecanica la Craiova. Am lucrat prin mai multe costuri în țară. Stagiatura am făcut la Leștița. După aia am venit la electroputere, mare greșeală. Am plecat la porțile de fier 2, a doua greșeală și după aia am plecat în afară. Am lucrat și încă mai lucrez pe contracte în afară la construcții de rafinării, pe termoceantă. Cam asta este activitatea mea. Partea de construcție, de punere în funcțiune. Cu experiența din țară. Da. Da, mi-a folosit. Mi-a folosit. Da, de la facultate. Să cam niște cărămiți despre strâmbe. Și ce cărămiți poate. Fata termină anul ăsta de mine medicina. Soția lucrează la contabilitate la UNEFER. Și cam atât. Pe scurt. Mulțumesc. Eleva din ultima bancă, ne spune ceva? Mă numesc Milena Munteanu, Casparite Luțoiu. Mă bucur să fiu aici, cu atât mai mult încât n-am crezut că am să pot să vin. Am spus 2-3 zile în starea directă și n-am fost chiar sigură că o să ajung. Deci mă bucur foarte mult și apreciez timpul pe care fiecare dintre voi vi l-ați luat ca să fiți astăzi aici. E așa important să ne aducem aminte și să fim împreună în locul tinereții noastre. Traiectoria mea a fost neașteptată, în sensul că am terminat liceul 85 la toată lumea, am fost facultate, sunt 80, nu trebuie. Am terminat facultatea de automatică, apoi am avut 2 ani la IRUC, ca toată lumea, la Târgu Jiu, unde de fapt nu ne-am dus. Am făcut IRUC în Craiova. După 2 ani am avut cercetare la București, am stat 10 ani. Am
n-ai de ales, alegi. Și am plecat cu copil de 5 ani, cu o valiză. Jumătate din valiză era patinele lui Clotilde. Am mai avut niște farfurii de tablă pe care nu le-am folosit niciodată. Înainte de a pleca, mi-am cumpărat o căciulă de blană, care am zis că mă duc din Canada și n-am pus-o niciodată. M-am dus cu niște batiste care nu se folosesc acolo. Deci, n-am știut să te mă duc. Ai avut curajul să... Da. Ei, am crezut că o să fie o chestie temporară. Am plecat cu gând de întoarcere. Și te prind meandrele, așa, lianele. Soțul meu s-a permanentizat ca profesor la York University, în Toronto. Și profesor... Copilul meu s-a șurubat în școala engleză și așa a terminat un liceu foarte bun de acolo. După care a făcut Universitatea din Toronto. Știe românește? Știe. Scrie românește. L-am învățat alfabetul și, apropo de chestiile astea online, cred că lecția lui de română a fost pe same time când îi vorbea cu Marisa. Așa că scrie românește, vorbește românește, simte românește. Te-am întrebat pentru că, din păcate, nu toți cei care pleacă și învață copiii. Nu. Vorbește. A venit el în țară singur și umbla pe străzile Craiovei și m-a întrebat în primul e-mail, zice, mama, eu vorbesc românește, dar toată lumea mă spune în engleză. De ce? Deci, probabil că se simte. Dar este legat sufletește. Este legat sufletește. Și vine din când în când și descoperă semenii lui, nu semenii mei și așa. Eu lucrez ca ce lucrez? Mă numesc Enterprise Architect, adică un fel de inginer de sistem la un nivel oarecare, senior, să zic. Am și niște cursuri la Universitatea din Toronto, unde predau niște cursuri online. Predau la studenți de peste tot. Am studenți din Elveția sau Danemarca sau nu știu ce. Și mai nou, apropo de oamenii care s-au gândit să facă alte lucruri decât ingineria, de câțiva ani încoace, cu încurajări de aici, am pus mâna pe creion și am început să scriu. Neprofesionist, chiar din tot sufletul. Așa că am publicat o cărțulică, se numește Departe de țara cu dor și este inspirată de depărtare. Pentru că, așa cum spunea Emil Bota, depărtarea schimbă copurile mici, dar le ațăță pe cele mai adânci. Și cam asta. Soțul meu, cum am zis, e în Toronto. Băiatul meu a terminat Yale University, a terminat în mai și a terminat turismul acum. Acum s-a mutat pe coasta de vest a Statelor Unite, în Silicon Valley, lucrează la una din firmele astea la care Tania vrea să-și ia cont. Ce termină? Enterprise Architecture. Ceva inginerie. Deci nimic așa. Și mă bucur nespus de mult să fiu încă. Pentru mine e o întâlnire de suflet, așa cum o aștept de mulți ani, mai ales că este prima, după 35 de ani, și vă mulțumesc vouă, organizatorilor, că ne-ați mai invitat și nu ne-ați invitat după atâta vreme. Eu sunt plecat de 30 și... câți ani? De 30 și ceva de ani? 20. Din 87, câți ani sunt? Destui. Din 87, eu nu mai sunt în Craiova. Și dacă vă mai întreb cum vă cheamă și așa este pentru că memoria mea e scurtă, pentru că v-ați schimbat foarte mult. Și vă apreciez foarte mult organizarea acestor. Încă ceva să vă mai zic. Acum 2 zile am lansat cartea la librăria Humanitas din Sibiu și am primit o singură floare care venea de la o doamnă care n-a fost prezentă și anume doamna Rodica Firescu. A venit o altă profesoară, cu o pălărie fiu așa de urechi, o doamnă profesoară de franceză, care e vecină și care se mișcă puțin mai bine decât doamna Firescu. Și doamna Firescu a trimis acel trandafir pentru lansarea de carte, iar ieri am vizitat-o acasă la dânsa și a transmis tuturor. Și a adus aminte unul câte unul de fiecare dintre noi. Și de ce n-ai adus?
E lăudabil pentru că a avut multe generații și totuși a putut să localizeze care exact. Și am promis ieri că o să vă transmit salutări din partea dânsului. Așa că cel puțin un profesor este... Păi dacă facem vreo fotografie de grup, merită și dânsa o fotografie. Chiar mi-a transmis să luați legătura cu cine vrea. Vă mulțumesc foarte mult! Dan. Dan, cum știe și Laurențiu, este plecat din țară în momentul de față. El știți foarte bine că a venit la toate întâlnirile, cei care au fost colegi la facultate și la întâlnirile de facultate. Eu i-am trecut pe listă numărul de telefon. Sunt ferm convins că va fi prezent la întâlnirea viitoare. E colegul meu de bancă. Mai mult decât colegi, bun prieten. Nedelea Costină. A fost cândva în Caracal și pe urmă a plecat... Încă mai este. În Caracal? În Craiova, e la Johnson Control, dar nu prea îl văd. Păi locuiește în Caracal, probabil lucrează în Caracal. Da, lucrează în zona apropiată. În zona Ford acolo, știu că lucrează la Johnson Control, am întâlnit-o singură dată în autobuz. Dar nu pot să spun că nu știu cum se iau legătura. Ești a doua oară, iei și telefonul. Da, ok. Cu tot. Cu tot. Nenu Dan, Nenu Gheorghe. Nenu Dan e de la Focșea. Nenu Gheorghe, cred că era în Franța. Greșesc? Unde era? Franța. Nicola Lăcrămiala. Vă spun eu despre militar. Este pensionar militar. Pensionar? Da. Are un băiețel înfiat, dar foarte reușit, foarte frumos. Este în clasa pregătitoare, probabil la școala 2. Acum trece în clasa 1-a, băiețelul. Soțul cadru militar. Și cam atât. Ciudat că dacă e copilul la școala 2, nu ne-am întâlnit chiar niciodată aici, în zona centrală. Nu mai recunoaște. Păi dacă e clasa 1, nu, a fost la pregătitoare. Nu, pe ea plânge, își aduce copilul sau cu alte treburi ca acestea. Sau la care, nu știu exact, uite aici ezit. Nu, dar tot în zona centrală. S-o fi schimbat foarte mult. Nu s-a schimbat. E vecinată. Da, e vecinată. Dar uite, nici nu m-am gândit să zic. Nici eu nu m-am gândit să zic. Nu mai țineam minte că am fost împreună la altul. El mi-a adus aminte de asta. Să nu mai faci greșeala asta data viitoare. Opresc cu Adrian. Și buna prietena a Răcrămiarei, Abelescu Stella. Făând Damiana. Colegă de facultate la automatică, s-a căsătorit cu un alt coleg de facultate și de atunci nu mai știu nimic decât că se ia la... Erați la tine și după asta face de față militar la firmă? Re. Gândiți-vă de mine când sunteți pe stradă. Ne poate